Bobice! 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 Hai, mami, fugi, fugi! Fugi, mami, fugi! Prinde-l, Bobiță, prinde-l pe Sibi, prinde-l! Păi. Hai, Bobiță, hai! Stai că vine, are ceva de popat. Săracul, nici măcar n-are timp să-și mănânce pâinea aia. Bobiță, așa e cu Sebi, n-ai timp nici să mănânci. Până și câini! Până și câini. Bobiță, hai! Bobiță! Te pui cu Duracell? Dă-te și tu în stânga ca să filmezi și eu. Așa. Nu erai fix în... Nu vedea de tine. Știi? Hai, fugi. E aici, hai. Hai că intrăm și închidem poarta să mai rugăm pe aceea pe la nisip la noi. Vine Cuțu, vine. Vine Cuțu, vine. Da, dar să vină și Bobiță. Așa. Hai, Bobiță, hai. Prinde-l pe băiat, prinde-l. Ușor, mami, să nu cazi. E închisă, mami, n-are voie acolo. N-are voie acolo, că fură papa. Fură papa, da.